Hai că stau aici și mă uit la voi, ce faceți? Măi! Bă, noi nimerim noi capul, bă. Îi dăm așa. Irina. Hai că uite de ea, că... Pai, l-a dat până în văluire. Puteți că o scap că e atunci și râde. Irina. Bă, ne luăm popice la vară. Îi scoți mâinile din... E frică sau? Ce? E frică? Nu e frică. Ce faci? Măi! Mă, Vioane! Băi, ne vine mâncarea înapoi, tata. Lasă cum chiftă, așa dacă bați mingea. Abia știi să vină vara să aducă ăștia mingi de vară colorate. Am văzut una cu prințese la un copil. Păi colorată, știi, cu multe astea. Da, a fost bună și asta, la 5 lei. Sergiu și băiacă. Și s-o arunci după ce mâncă și bă o cană de apă. Ce făcut? Și veni înapoi pe vieți? Păi cine e de vină? La bătrân nu e de vină. Hai, dă-i lui tati mingiuca. Cum mă mica să jucă și dădea mingea, dar să stea pe acolo jos, știi, să împingă și ea. Deci dacă voi nu... Vezi că nu-i pus bine.
Nașpa tati. Ia să ține și sticla în mână să sticla. Și mai ți telecomandare. Ia-i cu telecomandare, nu fi nașpa. Mă-și viteză.